din TF2. O să fac, cred eu că o să fac serie. Dar nu sunt chiar de sigur, dacă să vă placă, da, o să fac. Dar dacă nu. Pentru că nu merită să faci ce nu vă place, înțelegeți? Și nu frumos așa să vă mulțumesc pe voi. Fan, vedeți? Nu știu ce să mă pun. Asta. Jania ta de grijoner, de miel. Du-te în grijonerul tău de grijoner. Du-te în grijoner. Apoi nu știu cum uite. Ce să vă arăt? Eu dacă mă pun spai. Ui. Vezi? Bă, ce deștept-i. Nu știu ce să mă pun. Nu știu. Eu nu joc de mult timp TF2. Joc de mult wow! Ce să știu? Fac bine copiii ăștia. Wow! Locking shit! Bă! Cum mă rut? Ăla, îmi crezut ca cineva. Hai să încerc asta. What, am topor, mă duc și le dau în cap și mor odată. Hai che fai con sta fucking shit lol and what this fucking shit dogs e fucking shit fucking ce jonelul tău grijionel în sfârșit a murit Iuda. Bă, ăsta e what the fucking shit. Nu face o cosa. What? Ce oriști cu ăsta? Pixăcelul ăsta. Fraier, uite-l acolo. Mamă, soarele. Ce greu. Wow, tu uite-l aici. Hai că mă cuta. Mi-a scubutat. Mi-a uto pasta. Mai bine dacă mor astăzi. Headshot. Questo per cosa? Dove? Mi-e o greblă. Doamne, ce să fac eu cu grebla? Domin. Ce o să domin, mă zic eu, vă. O să domin, mă. Nu știu cum. Bă, uite hackerul. Pardon, hacker. Am un hacker la mine. Greu un pic. Uite-te bula hack. Ce bine știe să faci cu copilul. Uite. Deci uite la el nesimțit. Ce vrem nesimțitule? Curde-mi el nesimțit. Curde-mi el nesimțit. Ce vrem nesimțitule? Curde-mi el nesimțit. Ce vrem? Unde-i? What? Mamă, ce noroc am avut. Deci nu spune că asta e. What? You fuck shit.
Du-te, mă, în grijă de el. Du-te, mă, în grijă de el. Nu mai am glanțe la asta și mă. Ce aș mort, hala, pistola acum. Mama. Deci, fain. Mai fain, sus, cu asta. Ce vrei, mă? Ce? Stai că mi-o pistolașul în mână și vă domin pe voi. Du-te-n pui tăi de pui tăi, că moară asta. 6 kiluri. Bine, oricum îmi place asta. Headshot. Dui. Trebuie să intru aici. Acum, când eram singur, domnul jocă ceva. Na. Stălaș. Stau. Pistolaș. Bă, Flaviu ăsta. Eu pe Flaviu ăsta eram nominat. Și-am revanșă, dar nu mă domin. Bă, prost. Știu că ești tu prost. Știu că ești un prost. Știu că ești un prost. Da. Ce să-i fac? Trebuie să-mi iau glonțe. What? What? Na, uită-te. Grijă de el. What? Dacă îi vreau să am alternativa asta ca acolo. Hai, da. Am o lifică spre fricoși. Nu, i-a invadat. Pistola asta îmi place să domni. Nu. Băi, uite-l. Aici, în spate, aici. Ia, aștept.
Shit, and shit. And the cute shit. Wow. Prea bun. I'm happy in the low if you feel what? I'm happy and you know the music indoor. Happy in the low if you feel you're happy and you know the music indoor. Happy and the low. Bullshit and more. No, ce fac? Mă las mult. Constă. Așa că acolo. Hai să mă duc și dau câte până că mă duc copil. Mă duc și sud. Una încurcă mor. Fugiți. Creier de banane. Indoor happy and low if you feel young. Happy and know the music. Indoor happy and low if you feel happy and know the music. Indoor happy and low if you feel what? Know the music. Indoor. Da și de așa că. The music. Indoor happy and low. No, soft. Not happy on the low if you're feeling happy on the low, the music is not happy on the low if you're not happy on the low if you're feeling happy on the low, the music is not happy on the low. What? Happy on the low, the music is not happy on the low if you feel happy on the low, the music. Fucking you fuck shit man. What the shit and shit. You're not happy on the low if you feel unhappy on the low, the double leg down. You're happy. What? What? You're sorry cu eles. Wow! Bine, știu să face și asta. What? Cât am? De kiluri. Super, stai că nu mai rezist. Wow. You're happy on the low if you feel unhappy on the low, the music. Not happy on the low if you feel what? Scuzați-mă de sus. De foarte greu să-i țin test, deci vă dați seama? Wow! Iar spy.
Ce? Deci, bun. Bravo, că m-am numărat. Deci, scuze. TF. Deci, du-te în grijania ta de grijonel, cu prostel, m-am omorât. Da, bine, nu pot să-i bat în bal. What? Vă dați seama ce greu e. Du-te, bă! What? Vărul domină pe Bogdan. Uai, las că și-o e văr în gură la mine. Da, uită pe asta, vărule, dacă ești tu, că ce mă... Uite-te, bă! Uite-mă! M-a omorât Flaviu. Bă, dar cum? Ce-mă? Să fie mult. E asta. Și hai să ieșim. Ce dai în gură? Ce fai, mă? Ce fai? Ce fai în gură? Wow! Asta mine e mama soră. Mă domina, mă. Nu mă domina, mă. Uite-te. Uite, mă, că eu te omor copilele. Copile, tu ce mai vrei? Pămăta. Luați? Luați-o pe mână asta. Scuze-te, mă, dar na. Creu. Uitați, mă omor acum. Și acum trebuie să fiu mai bun la jocul ăsta și să nu mai pierd atât, că nu-mi place să pierd. În sfârșit, la mod vezi că și ăsta e rău și na, revanșa lui Flaviu căcat, măsa. Cine iar îmi scrie, scuzați-mă, dar îmi scriu nu știu cine. Să mai fac doar până la 20, 25, știți? Deci pe ăsta de nu-l omor, mor eu. Uai, deci cum o să face? Deci vărul ăla cum poate să te omoară? Ăla. Prostalangia ce e de armucă de 2 lei jumate, nu? Cred că atâta costă la magazin. Și mie, dar nu-mi place că nu primesc arme multe la asta. De pe 2 nu primești arme multe. Ce să mai fac? Deci uite, fără l-am descoperit, deci ce să mai faci? Na, bine că nu-s fricoș, hai lăsați-mă cu fricoșila voastră, bă, de fricoș, hai mă, lăsați-mă de fricoșei, curs de miei. Uite, wow, ce era să mor pe ăla, dar l-a omorât, fix de headshot l-a omorât. Deci, în sfârșit, tati, am omorât și eu ceva mai bun. Ce pro, știți că eu am văzut deja. Wow, tati, rămaș acasă. Sunt eu, asta la pistol. Uite-te, bă, cam și tu, cam dicu. Nu mai e. Băi, o să joc acum mai bine cu fai. La 30 asta ar fi. You fucking shit, trebuie să recuperezi. You fucking shit, you man. Fuck. Deci trebuie să... Fraier! Ce fraier? Fii-atent la asta. În sfârșit.
câteva de minute pentru că mă mor. Wow! Bun! Atacare! Cotul scos acum are 35, am 31, du-te. Era să mă moară, fata lungică, fără frică. Wow! Bună țintă! Nu știu, mă spune ușoară. Domne! Ieșit! Bun! Ce bine tras! Ce da stai așa mult! 33, 37. Pick shit and pick shit, pick shit, pick shit, pick shit, pick. Deci, cam atât cu episodul ăsta. Dacă v-a plăcut, dați un like, share și subscribe. Pa, pa!